Acest clip video vă arată cum vă puteți înscrie și cum puteți posta texte pe blogurile Gândul. Înainte de a începe, vă recomandăm să citiți regulile blogului. Dacă acceptați regulile blogului, vă puteți înscrie făcând click pe secțiunea Înregistrare. Aici trebuie să introduceți numele de utilizator dorit și o adresă de e-mail validă. La câteva secunde de la apăsarea butonului Fă cont, veți primi pe e-mail parola dumneavoastră de acces. În pagina de logare, introduceți numele de utilizator ales și parola primită pe e-mail. Acum puteți intra pe contul dumneavoastră de pe blogul Gândul. Aici puteți adăuga propriile postări accesând secțiunea Scrie. Postarea la care lucrați poate fi oricând salvată prin apăsarea butonului Salvează pentru a reveni ulterior asupra ei. După ce ați terminat de editat postarea dumneavoastră și considerați că ea poate fi publicată, apăsați butonul Trimite pentru verificare. Ea va fi publicată după ce va fi aprobată de către un editor al blogului. Pentru a posta comentarii, nu e nevoie să vă înscrieți pe blog.